Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi am să mă joc Stumble Guys și nu vă întrebați, scuze că am dat pe filmare muzica mai întâi, dar mă deranjează. Și uitați-vă, cam asta a fost cu... Am venit să vă arăt pe la shop niște upgrade-uri. Și sunt curioasă, nu știu, mă las așa, pe mine mă cheamă așa cumva. Stumble Guys. Efectiv, cel mai random nume și chiar mă lasă. Și nu mă lasă să-l fac la cod și așa mă cheamă. Uitați câte crown-uri am. Da. Și o să ne jucăm Space Drop. Stai să... Scuzați-mă dacă câteodată mai fac asta, dar mai verific să văd dacă mi s-a închis sau nu filmarea. Un luminositate am. Mai umblu așa prin fermare la chestii, că mie nu-mi pasă. Nu, vedeți, eu am Samsung. Space Drop. E chiar prima oară, dar nici... Nu zic că mă pricep. Nu prima oară, dar... Nu zic că mă pricep, dar... Uitați-vă cum se face. Deci tu doar trebuie să reziști. Aia e important în Stumble Guys. Trebuie să reziști. Nu neapărat să te duci să dai pun, picior și tot felul. Trebuie să reziști la hartele cu elimination, desigur. Cred că o să mă... Eu... Deci dați like și subscribe dacă vreți să mai fac un crowing eu. La fiecare like și subscribe mă ajută să fac 20 de... Dacă dați like și subscribe... Opa, na. Am pierdut, o să mă joc pe normal, scuzați-mă. Da, eu mă cam enervez. Și am vrut doar să vă arăt. Deci, eu am 15 crown-uri, mai am nevoie de 5 crown-uri ca să fac 20. La fiecare like și subscribe de-a vostru o să fac 20 de crown-uri dacă o să strângem, nu știu, câți abonați vreți voi. Deci măcar vreo 5 abonați în plus să mai fac eu. După cum vedeți aici. Da. Că ne mai trebuie 5 ca să am 20 de crown-uri. Zic că măcar 50 de abonați, 5 abonați în plus. Am zis din greșeală 50 de abonați în plus. Scuzați-mă, eu nu vreau foarte mulți abonați. Bine, îmi doresc, dar eu nu, dacă nu vreți să vă abonați, nu zic măcar 50, măcar 5. Măcar doar 5. Și cât timp eu o să mă joc, nu e obligatoriu, dar nu trebuie să depuneți foarte multe efort. Și cât eu o să încerc să nu mă enervez acum pe videoclip, că în general mereu mă enervez la Stumble Guys, pentru că, da, nu, cum a făcut rost de skin-ul ăla? Eu nu am legendară, adică am legendară, că azi la mine, că eu n-am legendară. Și chiar acum umblu cu o legendară, mersi că s-a terminat runda. Scuze, dar după runda asta o să închid videoclipul, că deja are 4 minute. Nu vreau să o lungesc foarte, foarte mult. Are vreo 4 minute. Aproape 5. Și nu vreau să vă țin pe voi foarte mult la un videoclip. O oră, că cine are chef să se uite la un videoclip de o oră în care doar mă joc Stumble Guys? Nici eu nu am chef să filmez atâta. Gândiți-vă că la acest videoclip nu o să editez, că eu nu fac de pe CapCut.
N-am cum, mi-am instalat o aplicație. La final de videoclip o să vă arăt. Sau nu chiar la final, când o să închei videoclip. O să vă arăt într-un show, într-un videoclip. Sau o să vă arăt, na. Dar nu știu când. În acest videoclip, dar vedem. Da. M-am calificat, o pierdut unul înaintea mea, mai fraier decât mine, zic. Gen nu mai noob la Stumble Guys. Nu-i corect pentru că pe mine mă dă care am doar emote cu inima. Mă dă cu ăștia care au pumni, picioare și mai și se joacă Stumble Guys de 100 de ani. Și eu de-abia cred că de un an. Vreau să-l prind aici, dar nu pot să folosesc încă emote-uri. Uite că pot. Nu mă risc la lasere. Să vă bine complet. Nu am prins. Ai. Nu. Dacă pierdeam, era vina lor. Băi, eu cred că cineva a dat like și subscribe. Deci, cred că o dat cineva subscribe de-am ajuns până aici. Și like. Deci dacă fac un crown, sigur ați dat voi. Sau poate că n-ați dat chiar 5. Dar ați dat. Deci se pare că voi, cred că ați dat like și subscribe. Și acum am luat de la... Scuzați-mă, dar... Ură sunt de reclame. Și apropo, da, eu acum filmez pe telefon. O să vedem ce-mi pică și după închidem videoclipul. Bine. Mă bucur că mi-a picat această fată. Da. Voi nu-mi vedeți fața, dar niciodată nu. Când mă bucur pe videoclipuri, mereu serioasă. În general și eu sunt așa mereu serioasă. O să vă arăt niște legendarele care le-am eu. Scrieți, deci dați like pentru această legendară dacă vreți să aveți această legendară și subscribe pentru această legendară. Să vă îs curioasă ce ați ales voi. Dați like pentru ăsta, Priflos. Și subscribe pentru asta, inima specială, ce v-ați dori mai tare. Dați like pentru ăsta și subscribe pentru ăsta. Ăsta nu are nume, dar Rainbow. Nu știu cum să vă zic și nu vreau să vă învăț greșit engleză, că eu nu prea știu, dar nu contează. Dați like pentru ăsta și subscribe pentru Fire. Crown. Pentru Crown. Dați like. Și pentru Fire. Dați subscribe. Și cam acesta a fost cu acest episod. Stai, am uitat.